ultima vreme s-a vorbit mult despre necesitatea asigurărilor de locuință, mai ales în contextul fenomenelor meteo care au afectat nu doar România în această iarnă, ci și alte state din Europa. S-a reflectat în vreun fel toate aceste discuții, s-au reflectat aceste discuții și în rezultatele PAID din luna ianuarie? Rezultatele PAID consemnează o creștere semnificativă față de aceeași perioadă din 2013. Astfel, dacă ne raportăm la luna ianuarie anului 2013, numărul de polițe subscrise de către PAID în ianuarie 2014 a consemnat o creștere de peste 10 ori. În momentul acesta, numărul de polițe aflate în portofoliu PAID depășește 800.000. Ceea ce reprezintă o apropiere, să zicem, de obiectivul companiei pentru acest an, care este de peste 1.400.000 de polițe. În luna ianuarie, dacă ne referim punctual la luna ianuarie, consemnăm o ușoară scădere față de luna decembrie, care să zicem că este provocată și de faptul că românii au avut bugetele subțiate un pic de cheltuielile de sărbători și nu s-au gândit neapărat la asigurări.